Accidentele la copiii mici nu sunt întâmplătoare, afirmă specialiștii. Acestea se produc în două situații, atunci când părinții îi lasă fără supraveghere pentru câteva minute sau când nu au îndepărtat obiectele periculoase din anturajul copilului. Care sunt pericolele verii pentru copiii mici și ce măsură trebuie să ia părinții, aflăm în reportajul următor. E vară, anotimpul preferat al copiilor, când numărul distracțiilor crește, iar în același timp scade supravegherea părinților. Fie pentru că micuții sunt trimiși la țară, în grija bunicilor, fie că sunt lăsați singuri în curtea blocurilor, în drumul circulat de mașini sau lăsați la terenul de joacă, unde nu toate aparatele sunt în ordine. Atenție însă, acestea sunt situații care conduc deseori la accidentarea copilului. Medicii atenționează părinții să ia seama la aceste situații care cauzează zi de zi adresări în secțiile de urgență ale spitalelor din Republica. De asemenea, atrag atenția familiilor cu copii mici la geamurile deschise din cauza căldurii. În acest an, mai mulți copii mici și-au pierdut viața căzând de la înălțime prin geamul apartamentului familiei. Zi de zi, viața copiilor este pusă în pericol atunci când adulții fac acțiuni ce pot avea consecințe grave. Spre exemplu, o cană cu lichid de fierbinți o lasă la marginea mesei sau lasă geamul deschis atunci când lasă copilul singur în cameră. În același timp, medicii spun că metodele prin care părinții își pot proteja copiii de accidente casnice sunt simple, eficiente și puțin costisitoare. Accidentele la copii se întâmplă de cel mai desi ori de la vârsta de la 0-5 ani. Practic, în fiecare zi, copiii pot fi supuși unor pericole în condiții casnice, în timpul când părinții sau persoanele care îngrijesc copiii nu sunt atenți la unele momente destul de simple. Deci, în primul rând, copiii trebuie să fie supravegheți permanent de către adulți. Prizele trebuie să fie numai decât securizate, ca copilul mic să nu aibă acces la prize. De asemenea, trebuie să fie închise sau puse la locuri, în dulapuri, cu polițe înalte, toate obiectele ascuțite. Cuțitele, foarfecele, acele, pixurile, tot absolut trebuie să fie puse cât mai la un nivel unde copilul nu poate să ajungă. De asemenea, multe intoxicații se întâmplă cu medicamente. Medicamentele trebuie să fie în locuri închise, în locuri inaccesibile pentru copii. Intervievați, părinții afirmă că cunosc cum să-și protejeze copiii de accidentele casnice. Таблетки убираем, на улицу без присмотра не оставляем, на дорогу так же самое учим, что когда машина едет, чтобы она быстро в сторону под забором. Urmăresc ca să nu aibă la îndemână obiect cu care s-ar putea răni, cu care... Medicamentele, spre exemplu, unde le țineți? La loc cât mai înalt, ca ea să nu poată să ajungă. Mi-a spus să nu se ducă în drum, să merg mașinile, merg motociclete, să se împompi, că poate să cadă jos și pe garduri. Să fii cu minte, să asculte, să nu se ducă pe la iaduri, că nu-i de aici, e de la oraș. Nu știu, eu sunt foarte atentă cu iată, timpul e să joacă în văzul meu. Nu-i dau voie ca să nu fie supravegheată. Pe parcursul anului în Raionul Glodenii nu au fost înregistrate traume, leziuni sau intoxicații grave la copii. Menționăm că traumele și otrăvirile sunt principalele cauze de deces a copiilor de 0-5 ani. Potrivit unui studiu realizat în cadrul campaniei RepMol al Ministerului Sănătății, în anul 2014, din cauza traumelor și otrăvirilor, au decedat 43 de copii cu vârsta de până la 5 ani, iar 2346 copii cu vârsta cuprinsă între 0-5 ani au ajuns în stare de urgență la spital.